Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaj are Universul să îți transmită în acest moment pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi această citire. O să analizăm dragostea, viața privată, partea profesională, financiară, dar și surpriza pentru sufletul tău în următoarele 24 de ore din momentul în care vezi această citire. Să vedem ce trebuie să știi. Ok, cineva studiază aici cu atenție un parteneriat, o relație, o idee de căsătorie. Da, e cineva care vrea un sfat de la tine sau tu aici cauți un sfat. Ei, avem regina de spade, 7 de cupe, 9 de cupe. Ești pregătit să vezi realitatea așa cum este și văd că ești într-o perioadă în care treci foarte ușor de la emoții la rațiune. Rațiunea primează, da? E ca și cum poate ți-ai dat seama că într-o situație ți-ai făcut multe iluzii, ai avut multe așteptări și acum cu regina asta de spade e clar că ești trezit la realitate, ești foarte sigur pe tine, pe ceea ce gândești. Da? Unii puteți avea aici, bineînțeles, o legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Deci este o trecere aici foarte puternică de la emoție la rațiune, în legătură cu o persoană, în legătură cu o situație anume. Până acum ai văzut totul din prisma emoțiilor, ai văzut totul cu sufletul și acum gata, acum rațiunea este cea care primează. Ești într-o perioadă în care multe lucruri se clarifică în viața ta și asta este absolut fantastic. În plan personal avem pajul de monede, care vorbește despre ideea aceasta de a studia o situație, de a studia dragostea, de a studia partea practică a lucrurilor, dar mai văd clar și o legătură cu o persoană mai tânără sau o persoană care te studiază, da? Cineva care analizează, doar că este cineva care își dorește ceva stabil, ceva concret. Apoi avem Marele Preot, o legătură cu zodia Taur. Poate ai o discuție aici cu un părinte sau cu o persoană pe care tu o respecti foarte mult, dar ce mai văd foarte clar aici este faptul că e ca și cum studiezi ideea asta de căsătorie, studiezi ideea de relație serioasă sau e cineva care și-ar dori așa ceva cu tine și cumva încearcă să-ți intre sub piele, încearcă să se apropie aici de tine. Da, hai să vedem pajul de monede, da? Ce trebuie să știi. Opt de monede, asul de bâte. Exact cum am intuit, aici poate să fie cineva de la muncă, da? Care vrea să se apropie mai mult de tine. Sau, în unele cazuri, văd aici că e cineva care lucrează cu multă pasiune pentru ceva ce își dorește. Ei, avem un rege de spade. Vezi tu, e o persoană aici puțin stresată, că nu știe cum să abordeze lucrurile, nu știe cum să se apropie de tine. Pe de altă parte, este cineva căruia poate este teamă de ideea aceasta de relație stabilă, de relație serioasă. Poate tu studiezi o persoană, analizezi persoana aia. Hai să vedem Marele Preot ce zice. S-au întors două cărți. Wow, regina de monede, 9 de monede. Aici tu e clar că îți recapeți foarte mult încrederea în tine. Văd aici că devii o persoană independentă, sigură pe ea. În unele cazuri se vede foarte clar aici că urmează să ai o discuție foarte importantă, fie cu o prietenă, da, și afli de o căsătorie, afli de o nuntă, fie aici partenerul, da, poate să deschidă o astfel de discuție. Poate în sfârșit ți-ai dat seama ce-ți dorești, poate ți-ai dat seama că nu-ți dorești o relație sau poate ai deja o experiență și poate în momentul de față te concentrezi pe tine și atât. Cavalerul de bâte, regina de cupe, 6 de spade. Eu tot cred aici că e ca și cum ai devenit o burlăciță convinsă, da? Sau o persoană care e ca și cum zice, băi, eu nu vreau o relație sau nu vreau pe cineva, mă simt bine eu cu mine. Acum, poate mai târziu o să vreau. Cam așa și aici, da? Pentru că totuși e cineva care vine pe acolo. Știi cum e? Atunci când nu vrei, fix atunci îți dă.
Hai să vedem profesional. Avem un 9 de bâte. E o oarecare oboseală aici pe care o simți. Poate ești într-o așteptare. Mai e puțin și ceva ajunge la final. Mai e puțin și vei reuși să te eliberezi de o situație anume. E o agitație, e o ceartă, e o neînțelegere cu cineva și e ca și cum abia aștept să ieși din situația asta. 7 de bâte, foarte interesant. Aici cineva e posibil să te surprindă printr-un mod de a acționa. Poate e cineva de la muncă, poate este un prieten, cei care nu lucrați, da? Poate aici iei atitudine în legătură cu o situație, da? În legătură cu așteptarea asta. Hai să vedem, 9 de bâte. Regele de monede, 10 de bâte. Uite, a ieșit și regele de monede. Deci aici e o apăsare pe care tu o ai în legătură cu un bărbat pentru femei. Iar pentru bărbați este vorba despre foarte multă muncă, da? Sau este vorba despre a vă păstra siguranța într-o situație. Trebuie să renunțați la ceva, trebuie să puneți capăt la ceva și poate să fie dificil. Da, ai de încheiat un proiect și ai mai mult de lucru. O teamă privind securitatea financiară, privind partea banilor, cu toate că, uite, avem regina de monede, regele de monede, da? Aici, de asta tot insist eu, că e ca și cum aveți un prieten, da? Care, nu știu, a fost coleg de muncă sau poate aveți activități împreună cu omul ăsta, da? Regina de monede, uite, e într-o perioadă în care e așa independentă, e sigură pe ea, în schimb regele ăsta de monede e destul de apăsat, are multe pe cap. E o nedreptate, da, care se termină aici. Hai să vedem 7-le ăsta de bâte, ce zice. A venit clarificat cu 8 de bâte. Aici, uite, primești niște mesaje, e-mail-uri, apeluri telefonice și ceva se rezolvă, fii atent, cu viteza luminii. Cu viteza luminii. Se repetă mesajul, n-am ce să fac, îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni. Pentru unii, nu-i valabil pentru toți. Aici vor fi niște declarații pe care cineva le va face, destul de puternice, aș zice eu, destul de intense. Fie primești o veste bună privind o pasiune pe care o ai, fie este vorba despre o persoană, da, care vrea să te cunoască mai bine. Ia uite, asul de cupe, lumea, cineva aici îți propune ceva pe termen foarte lung. Poate e un proiect, poate e un succes, poate apare o poveste de iubire pe undeva. Mă simt ghidată să mai iau o carte. 9 de bâte, da, deci are legătură cu așteptarea asta, cu oboseala asta. 10 de cupe, marea preoteasă, judecată, aici cineva trebuie să-ți dezvăluie niște secrete. Surpriza ține de muncă, uite, 8 de monede, sau surpriza ține de un proiect la care lucrezi. Surpriza ține și de faptul că cineva vrea să repare, poate, o relație cu tine. 4 de cupe, da? E o persoană aici căreia nu-i place ceva, e o persoană plictisită. Da. Surpriza poate avea legătură cu un refuz pe care îl primești de la cineva sau poate chiar tu poți să refuzi ceva anume. E cineva plictisit, obosit aici, nu are chef de nimic. Sau e ca și cum reușești ceva, dar parcă nu te bucură. Da? Hai să vedem. 8 de monede. Regele de cupe, diavolul. Ok, o legătură cu zodia Capricorn, Rac, Scorpion, Pești. Surpriza ține de o reacție exagerată din punct de vedere emoțional a cuiva. E cineva care are niște probleme aici emoționale sau cineva care consumă multe lichide, cineva care reacționează într-un mod ciudat. E o persoană care nu prea își poate controla emoțiile, e foarte complicat pe povestea asta. Da? Și cineva care vrea împăcare. Sau cineva care îți cere niște bani. Nu știu. Hai să vedem. 4 de cupe. Magicianul, 4 de spade.
persoană puțin hoață aici sau cineva care vrea să te invite undeva, vrea să vă relaxați împreună. Poate e o surpriză aici pe care o ai undeva pe la amiază. Doi de cupe, judecata, Marea Preoteasă. Cineva, deci aici poți să rămâi surprins de niște dezvăluiri pe care cineva ți le face. Niște lucruri pe care cineva ți le zice. Sau este o persoană aici care poate are niște probleme din punct de vedere emoțional și vrea să-ți ceară un sfat. Și rămâi surprins de ceea ce afli. Nouă de spade. Deci, surpriza e că, nu știu, cineva îți declară ceva, face ceva, da? Și asta te surprinde. Uite, cineva care parcă ar vrea ceva oficial cu tine sau cineva care luptă aici pentru a avea o victorie. Alături de tine. Uite, e o persoană încăpățânată, cineva care nu vrea să dea drumul. Surpriza e persoana asta, ia uite. Un nou început, nebunul, 7 de monede. E vorba de o resetare aici care apare, da? Cineva care zice că vrea ceva concret, stabil, asumat. Cineva care parcă ar fi curios să întrebe, auzi, n-ai vrea să mergem acolo, n-ai vrea ceva serios, n-ai vrea ceva stabil? Da, hai să vedem îngerii romantici, ce sfat îți oferă. Bun, da, aici poate să fie încheierea unei relații, încheierea unei colaborări, o demisie. Pentru că, uite, avem așa, finanțe și carieră. Finanțele sunt un factor care afectează viața ta amoroasă chiar acum. Chimie, există o chimie aici, există o atracție. Doar că aici avem o separare. Este o separare, ci că a venit timpul pentru separare. Căsătorie, decepție, cineva poartă o mască falsă. Aici sunt niște declarații pe care cineva ți le face și vei rămâne foarte, foarte surprins de aceste aspecte. Da, hai să vedem și niște mesaje din partea acestui oracol. Eu sunt curioasă. Da, am întrebat. Avem o casă, un bărbat cu uniformă și o regină de gheață. Aici văd niște hotărâri importante legate de un sediu, de o instituție, de o casă, o firmă. Ce are legătură surpriza cu o eliberare? Cu o eliberare, un succes aici. O eliberare dintr-o situație toxică. Dar parcă apar și noi oportunități, adică parcă cineva vrea să transforme situația asta. Nu-i convine cum stau lucrurile, da? E o călătorie. Cineva te invită undeva să faci un drum sau te întâlnești cu cineva la drum. Mai vreau un mesaj din partea tarotului meu să vedem ce zice el, ce părere are cu surpriza asta, că e foarte interesant aici. O scrisoare de la un bărbat matur sau un mesaj din ăsta matur, oficial, și o întâlnire, da, pe care o ai. Primești o veste bună, este adevărat. Pentru că, uite, cineva vrea să te revadă și asta e surpriza pentru tine. O femeie matură. Știu, e ca și cum primești o veste aici de la un cuplu, de la niște persoane dragi ție. Și are legătură cu cineva care fie are o problemă de sănătate, e înlăcrimat puțin în legătură cu niște vești care apar și e ceva legat de un drum, iarăși, da? Deci, chestiuni de genul acesta.
Vestea asta poate să fie de la o persoană care și cam minte, da? Și de asta e posibil ca ție să nu-ți placă. E ca și cum zici, iar vii cu minciuna, iar vii cu lucrurile ciudate. Unii puteți să aflați de un final legat de o casă, legat de o persoană care a mințit, legat de o instituție. Și uite, două cărți aici pe plan personal. Da? Și niște vești aici, care pot ține de un drum, de o pagubă, de o amânare. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături până la final și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal, e absolut gratuit pentru toată lumea. Și vă invit și pe aplicația Cristina Zurba Tarot, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Vă invit cu mare drag acolo, aveți toate informațiile și vă îmbrățișez cu drag să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.